9 tineri intră într-un munte interzis și nu se mai întorc niciodată. Este iarna anului 1959. Un grup de studenți ruși pornește într-o expediție de schi în munții Ural. Sunt bine pregătiți tineri, inteligenți. Liderul lor, Igor Dyatlov, are doar 23 de ani. Scopul lor, să ajungă pe vârful Otorten, un loc izolat, al cărui nume în limba localnicilor mansi înseamnă "nu merge acolo". Dar ceva se întâmplă. Când nu mai primesc nicio veste de la grup, autoritățile pornesc o misiune de căutare. Ce găsesc e greu de explicat și imposibil de uitat. Cortul lor este găsit pe versantul unui munte, sfâșiat din interior, ca și cum cineva sau ceva i-ar fi făcut să fugă în grabă. În zăpadă sunt urme de pași desculți, care duc spre pădure. La marginea pădurii sunt găsiți primii doi, aproape goi, cu arsuri pe mâini și picioare. Unii dintre ceilalți sunt descoperiți mai târziu, cu oase zdrobite, cranii fracturate, iar o fată nu mai are ochi și nici limbă. Și totuși, niciunul nu prezintă urme clare de luptă. Oficial, cauza morții. O forță naturală necunoscută. Dar apar întrebări și teorii. Avalanșă? Panică provocată de sunete infrasonice? Arme secrete sovietice? Sau poate ceva și mai straniu? Hainele unora erau radioactive. Accesul în zonă a fost interzis imediat. Dosarul a fost închis repede, dar misterul a rămas. Până astăzi, nimeni nu știe exact ce s-a întâmplat în pasul Dyatlov. Tu ce crezi?